Salutare! Azi vă prezint 4 avantaje a setului termostatat de radiator HECO. Fiecare produs este ambalat individual. Pe cutia fiecărui ambalaj găsim codul EAN, respectiv codul QR. Scanând codul QR, obținem instrucțiunile de folosință. În cutia produsului găsim un cap termostatat, un robinet termostatat și o rozetă pentru presetare hidraulică. Capul termostatat ergonomic, cu un design foarte frumos, are o serie de avantaje. Primul avantaj ar fi faptul că robinetul poate fi închis de tot, rotind cursorul la poziția 0. Robinetul poate fi blocat pe o temperatură fixă dorită de către utilizator. În cazul în care utilizatorul dorește să blocheze robinetul pe un anumit interval de temperatură, realizarea acestui lucru este foarte simplu, prin mutarea cursorului sub nivelul de blocaj. În acest mod vom putea folosi un interval de temperatură fără a depăși temperatura maximă dorită. În cazul în care utilizatorul dorește să folosească intervalul de temperatură mai mare decât cel setat, este extrem de simplu, mutăm blocajul în partea cealaltă a cursorului. Robinetul nostru este prevăzut cu o garnitură specială de etanșare pe filet și o conectare universală de tip Eurocon de 3x4. Acest lucru ne asigură faptul că putem avea conexiuni la țevi cu diametru de 16, 17, respectiv 20 de mm. Datorită faptului că avem Euroconul universal, ne putem conecta inclusiv cu conectori pentru țevi de cuplu. Robinetul nostru are o funcție specială de presetare hidraulică, a căror instrucțiuni de folosință le găsim scanând codul QR. Alege inteligent, alege HECO!